prim-ministru. Garda de onoare, constituită în cinstea sosirii dumneavoastră, vă prezintă onorul. Sunt comandantul gărzii, locotenent colonel Stan.
Bună dimineața, domnilor președinți, domnilor miniștri, doamnelor și domnilor ambasadori, reprezentanți diplomatici, stimați reprezentanți ai Ministerului Apărării Naționale, stimați invitați. Cred că în România am sărbătorit, am discutat, am analizat în ultima săptămână, pe bună dreptate, ceea ce reprezintă un eveniment fundamental pentru țara noastră și pentru regiune, decizia luată în urmă cu 10 ani de a face parte din organizația Tratatului Atlanticului de Nord. Am spus-o toți liderii politici, cei care atunci, în acea perioadă, au avut această viziune corectă și cei care astăzi sau în perioada următoare vom avea funcții publice în stat, faptul că integrarea României în NATO, alături de integrarea României în Uniunea Europeană, reprezintă cele mai importante decizii și cele mai importante realizări ale țării noastre în perioada de după 1989. Este un lucru recunoscut, acceptat, necontestat la nivel național. Și din acest punct de vedere, cred că reafirmarea atașamentului României față de NATO, de valorile promovate de NATO și de Uniunea Europeană, a fost extrem de importantă. În același timp, însă, am sărbătorit 10 ani de la aderarea la NATO, într-un an în care există, cu siguranță, cea mai mare criză de securitate din regiunea din care România face parte. Deci n-a fost doar o sărbătoare. Cred că a fost în același timp un moment de exprimare a îngrijorării și un moment în care România, pe de-o parte, realizează cât de importantă este apartenența noastră la un cadru de securitate internațională, dar și faptul că această atmosferă stabilă în regiune nu este un lucru definitiv, că provocările apar și vor continua să apară și că România, alături de aliații săi, trebuie să se adapteze și să-și pregătească strategia la ceea ce urmează să se întâmple în regiune și în lume în anii care urmează. Vreau încă o dată, nu este inutilă această repetare, vreau încă o dată să exprim din partea generației politice pe care eu o reprezint mulțumirile și aprecierile pentru cei care au avut viziunea integrării României în NATO, reprezentați aici de președintele Constantinescu, președintele Iliescu, de primii miniștri și miniștri din acea perioadă și merită reliefat meritul acestora pentru că fără să fiu un om politic în acea perioadă, îmi pot să-mi amintesc doar că nu totul a fost atât de simplu sau atât de ușor sau atât de consensual în acele perioade. Iată însă că chiar pe termen scurt, în 10 ani, acea viziune s-a dovedit corectă și vreau să mulțumesc încă o dată partenerilor noștri transatlantici, dar și europeni, care în urmă cu 10 ani au avut încredere că România și celelalte țări care au intrat odată cu România în NATO pot fi parteneri stabili, parteneri predictibili, parteneri serioși. Cred că nu am dezamăgit în acești 10 ani și am confirmat această încredere. Folosesc și această dezbatere a noastră pentru a reliefa viziunea legată de ce avem de făcut în viitor. Pentru că orice risc, orice criză reprezintă în același timp o oportunitate de a lua decizii pe care altfel nu le luam, le întârziam, nu le consideram absolut necesare. Și m-aș referi aici la două lucruri, sau mai bine zis două direcții ale aceleiași strategii. Pe de o parte, cred că NATO trebuie să devină și un spațiu economic comun
A fost o perioadă în care faimosul acord de investiții și comerț între Uniunea Europeană și Statele Unite ale Americii a fost întârziat din diverse motive. Cred că acum, în noul context geostrategic, TTIP, cum se numește în limbajul tehnic, acordul între Uniunea Europeană și Statele Unite de investiții și comerț, trebuie să primească categoric un impuls, trebuie să se realizeze cât mai repede și ceea ce avem ca spațiu de securitate militară în cadrul NATO, să avem și ca spațiu de dezvoltare economică. Pentru că este evident că în secolul 21 și nu doar în secolul 21, cred că din istoria dintotdeauna, capacitatea de a asigura securitate este direct legată de capacitatea economică și de modul în care societățile noastre pot să sprijine eforturile de asigurare a securității. Până la urmă, mulți experți spun că războiul rece a fost câștigat de către lumea democratică, în primul rând, pentru că Uniunea Sovietică a pierdut războiul economic și s-a dovedit incapabilă să păstreze un sistem militar din punct de vedere economic și financiar. Deci cred că membrii NATO, Statele Unite, Europa, trebuie să înțeleagă în acest context de criză că o colaborare economică, investiții, comerț, o piață liberă cu adevărat, va crea bunăstare economică și implicit capacitate sporită de asigurarea securității noastre. Acum, al doilea sens. Cred că atunci când vorbim de securitate militară, trebuie să încercăm să ducem granițele acestei securități militare către țările care deja și-au afirmat în mod clar dorința de a face parte din Uniunea Europeană. Și mă refer la Moldova și Georgia, în primul rând, două țări care anul trecut, la Vilnius, într-un context extrem de tensionat și extrem de dificil și în fața unor presiuni extraordinare, au avut curajul să spună, da, vrem să mergem spre democrație, vrem să mergem spre Uniunea Europeană, însă nu vor putea să fie cu adevărat, Moldova, vorbesc și Georgia, țări puternice în cadrul Uniunii Europene, decât dacă au și o strategie de securitate pe care numai NATO poate să o asigure. Evident că dincolo de Moldova și Georgia, ceea ce s-a întâmplat în Ucraina în ultima perioadă, pe de o parte ne dă speranța că și Ucraina va merge în aceeași direcție, pe de altă parte ne arată ce înseamnă o incapacitate de a-și asigura mediul de securitate atunci când vrei să iei decizii politice. Mai direct, eu cred că NATO are obligația și noi, ca țară membră NATO, ca la summitul din septembrie, să discutăm în mod concret și real despre ce strategie are NATO legată de Moldova, de Georgia, de Ucraina. Altfel, doar promisiuni și doar îndemnuri pentru aceste țări nu vor fi suficiente. În ultimul rând, și cu aceasta închei, cred că obligația liderilor politici, dincolo de a gândi pe termen mediu și lung la ceea ce înseamnă un spațiu comun euroatlantic de dezvoltare economică și de siguranță, au obligația de a înțelege un lucru pe care altfel prefer să-l eviți și o spun în calitate de prim-ministru, și anume că securitatea întotdeauna are un cost. A spus și președintele Obama, îl spun și eu și de fiecare dată, ca orice șef de guvern, încerc totuși să văd dacă nu se poate să coste mai puțin. Din păcate, nu se poate acest lucru și cred că România a luat decizii dificile, dar importante, de a crește alocarea din produsul intern brut pentru cheltuielile de securitate, a luat decizii corecte până la urmă, după foarte mulți ani de vorbe fără decizii,
apropo de avioane multirol, apropo de modernizarea capabilităților sale. Avem o capacitate umană de cel mai înalt nivel și sunt convins că toate laudele pe care le-am auzit de la partenerii noștri americani, de la partenerii europeni legat de calitatea umană a militarilor români sunt întemeiate, însă România, alături de toate celelalte țări, va trebui să aibă o strategie la nivel european și la nivel transatlantic de a asigura baza materială pentru ca acești oameni curajoși, acești oameni bine pregătiți, să poată într-adevăr să-și îndeplinească misiunile. O spun din poziția celui care, evident, dacă are un euro economisit, îl îndreaptă spre educație sau spre sănătate, dar iată, în momente de criză, realizăm că anii pierduți și anii în care am considerat că securitatea este pe gratis, au fost ani greșiți. Cred că este nevoie de oameni politici care să-și asume aceste decizii, așa cum și le-au asumat cei care în 97-2004 au luat decizii dureroase legate de restructurarea armatei române, de capabilitatea României de a fi membră NATO și sunt absolut convins că alături de ceilalți înalți reprezentanți ai statului român și de partenerii și aliații noștri vom putea să luăm decizii la fel de bune cum au fost luate în urmă cu 10 ani legate de aderarea noastră la NATO. Vă mulțumesc tuturor pentru participare și cred că cu cât mai mult discutăm împreună despre aceste probleme, cu atât mai mult devenim conștienți de importanța lor și cu atât mai ușor vom găsi soluții. Vă mulțumesc!